În Republica Moldova, mulți oameni sunt reticenți să investească sau să-și diversifice sursele de venit și e de înțeles. Au existat atât de multe voci care au promis oamenilor îmbogățirea peste noapte. Dar astăzi vreau să-ți vorbesc despre ceva ce nu este o înșelătorie, ci un principiu financiar solid și dovedit. Dobânda compusă. Dobânda compusă este puterea care face ca banii tăi să crească exponențial în timp. Și hai să vedem cum funcționează. În loc să câștigi doar dobândă pe suma pe care ai investit-o inițial, câștigi și dobândă la dobânda deja acumulată. Așa se creează un efect de bulgăre. Și de ce este important să investești? Pentru că fără investiții, banii tăi își pierd valoarea în timp din cauza inflației și ai simțit-o în ultimii 4 ani. Investind inteligent și lăsând dobânda compusă să lucreze pentru tine, îți protejezi și îți crești capitalul. Și aici intervine importanța educației financiare, să știi unde și cum să-ți investești banii pentru a obține cele mai bune rezultate. Diversificarea este cheia succesului. Investind în mai multe surse, reduci riscul și maximizezi șansele de a beneficia de dobânda compusă. În loc să-ți pui toate ouăle într-un singur coș, investește în active diferite și lasă timpul să facă treaba. Nu lăsa reticențele să te țină pe loc. Învață cum să-ți crești banii în mod inteligent cu ajutorul dobânzii compuse. Începe acum cu noi, Stock Plus, și vină la cursul gratuit pe care îl susțin la biroul nostru din Chișinău.